Am să vă prezint rezolvarea problemei cu numărul 4, care s-a dat la Olimpiada de Matematică, etapa locală din județul Mehedinți, în februarie 2025, la clasa a 7-a. Și această problemă avea următorul enunț. Fie triunghiul ABC cu unghiul A egal cu 90 de grade și unghiul C egal cu 30 de grade. În exteriorul triunghiului construim triunghiurile isoscele ADC și AEB, astfel încât unghiul ADC este egal cu unghiul AEB și sunt egale cu 120 de grade. Știind că M este mijlocul laturii BC și F este punctul de intersecție a dreptelor AC și BD, arătați că patrulaterul DABM este romb și F este paralel cu BC. Această problemă, care s-a dat la Olimpiadă, a fost preluată din Gazeta Matematică numărul 11 din 2024. Și haideți să trecem la rezolvarea acestei probleme. Și din faptul că triunghiul nostru ADC, adică acest triunghi este isoscel, pentru că are pe AD egal cu DK, înseamnă că vom avea și că unghiurile DAC, mă refer la acest unghi DAC, da, acest unghi DAC, va fi egal cu acest unghi DKA. Deci aceste două unghiuri vor fi egale. Și evident că ne propunem să aflăm cu cât sunt egale și ele vor fi egale cu 180 de grade minus 120 de grade, deoarece unghiul acesta D are 120 de grade, și totul împărțit la 2. Și obținem 60 împărțit la 2, care ne dă 30 de grade. Și atunci, haideți să punem pe figură că aceste unghiuri sunt egale cu 30 de grade. Și acum ne propunem să calculăm unghiul acesta ABC și pentru asta venim în triunghiul ABC și aflăm că unghiul ABC va fi egal cu 180 de grade minus unghiul A minus unghiul C, adică înlocuim cu valori și obținem 180 de grade minus 90 minus 30, care ne dă 60 de grade. Deci unghiul acesta B are 60 de grade. Și acum venim în patrulaterul acesta ABCD și dacă facem suma unghiului B plus unghiul D, obținem 60 plus 120 de grade, care ne dă 180 de grade. Și pentru că suma unghiilor acesta B plus D este egal cu 180 de grade, înseamnă că patrulaterul nostru ABCD este un patrulater inscriptibil, adică poate fi înscris într-un cerc. Ceea ce înseamnă că vom avea că unghiul acesta ABD va fi egal cu unghiul acesta ACD, deoarece, observați, dacă unghiul ABD și ACD subîntind arcul AD și el vine egală cu jumătate din arcul AD, înseamnă că cele două unghiuri ABD și ACD vor fi egale. Și cum unghiul ACD are 30 de grade, înseamnă că și unghiul acesta ABD are 30 de grade. Asemănător, vom avea că unghiul DBC, adică acest unghi DBC, va fi egal cu unghiul DAC. Și cum unghiul acesta, da, deci aceste două unghiuri, da, subîntind același arc, înseamnă că și unghiul DAC, da, care are 30 de grade, va fi egal cu unghiul DBC și unghiul acesta, da, va fi și el egal cu 30 de grade. Sau puteți să-l aflați prin diferență, 60 minus 30. De asemenea, unghiul BDC, adică acest unghi BDC, unghiul acesta BDC, observați că subîntinde arcul BC. Și el va fi egal cu unghiul BAC, dar unghiul BAC are 90 de grade, ceea ce înseamnă că și unghiul acesta, da, BDC, va avea 90 de grade. Iar unghiul ADB, adică acest unghi ADB, da, unghiul acesta, va fi egal cu unghiul ACB, deoarece observați că ele subîntind același arc AB și da, ar veni jumătate din arcul AB, dar cum unghiul ACB are 30 de grade, da, înseamnă că și acest unghi ADB, da, are 30 de grade. Și acum venim între unghiul acesta ABD și putem observa că unghiul ABD este egal cu unghiul ADB și amândouă sunt egale cu 30 de grade, deci avem că aceste două unghiuri, acesta și cu acesta, sunt egale cu 30 de grade, ceea ce înseamnă că triunghiul nostru ADB va fi un triunghi isoscel. Și atunci înseamnă că și laturile lui, adică AB și AD, vor fi egale. Și am să pun și pe figură acest lucru. Și acum venim între unghiul ABC și aplicăm teorema unghiului de 30 de grade, deoarece noi știm că unghiul C este egal cu 30 de grade. Și conform acestei teoreme, cateta care se opune unghiului de 30 de grade, adică AB, deoarece AB se opune unghiului de 30 de grade, este egală cu jumătate din ipotenuză, adică vine egală cu jumătate din BC. Deci avem că AB este egal cu BC supra 2. Dar BC supra 2 este și BM.
Deci, practic, vom avea că BM, da, și AB vor fi egale. Deoarece amândouă sunt egale cu BC supra 2. Și acum venim în triunghiul BDC și unim pe D cu M, adică duce mediana aceasta DM și observați că este mediana adusă din unghiul drept. Și noi știm că în orice triunghi dreptunghic, mediana adusă din unghiul drept este egală cu jumătate din ipotenuză. Prin urmare, vom avea că DM va fi egală cu MB egală cu MC și este egală cu BC supra 2. Și acum venim în patrulaterul DABM și observăm că avem că DA este egal cu AB este egal cu BM este egal cu DM, care toate sunt egale cu BC supra 2. Și atunci înseamnă că patrulaterul nostru DABM va fi un romb. Haideți să trecem la următorul subpunct. La următorul subpunct ni se cere să arătăm că F este paralel cu BC. Pentru aceasta, haideți să aflăm mai întâi câte grade are unghiul acesta AFB. Și venim în triunghiul AFB și aflăm unghiul acesta AFB prin diferență, și anume el va fi egal cu 180 de grade minus unghiul A minus unghiul ABF. Și înlocuim cu valori și obținem 180 de grade minus 90 minus 30, care ne dă 60 de grade. Deci acest unghi va avea 60 de grade și am să pun și pe figură acest lucru. Și acum venim în patrulaterul AEBF, adică în acest patrulater, și observăm că dacă ar fi să facem suma unghiurilor acestea opuse, mă refer la unghiul acesta AEB plus unghiul acesta AFB, ea va fi egală cu 120 de grade plus 60 de grade, care ne dă 180 de grade. Ceea ce înseamnă că patrulaterul nostru AEBF va fi un patrulater inscriptibil. Și acum în triunghiul EAB noi știm că acest triunghi este isoscel pentru că are laturile EA și EB congruente și atunci înseamnă că va avea și două unghiuri egale. Și anume vom avea că unghiul acesta EBA, acest unghi EBA, va fi egal cu unghiul EAB. Și pentru a le calcula, facem 180 de grade minus 120 deoarece unghiul E are 120 de grade și tot împărțit la 2. Obținem 60 împărțit la 2 care ne dă 30 de grade. Deci fiecare unghi de aici, acesta va avea 30 de grade, da, deci unghiul EBA, dar și unghiul EAB, da, va avea 30 de grade. Și acum unim pe E cu F și venim în patrulaterul nostru inscriptibil AEBF, da, deci în acest patrulater. Și putem observa că vom avea că unghiul FB, adică mă refer la acest unghi FB, unghiul acesta FB, el subîntinde arcul acesta EB și atunci înseamnă că va fi egal cu unghiul EAB, adică cu acest unghi EAB, deoarece și unghiul EAB, da, subîntinde același arc. Dar cum unghiul EAB are 30 de grade, înseamnă că vom avea că și unghiul acesta FB, da, va fi egal cu 30 de grade. Și acum, din faptul că avem că unghiul EFB este egal cu unghiul FBC și amândouă sunt egale cu 30 de grade și dacă ar fi să luăm pe BF ca și secantă, da, deoarece observați că BF poate fi luată secantă, înseamnă că unghiurile acestea două vor fi unghiuri alterne interne congruente. Și atunci înseamnă că neapărat cele două drepte, și mă refer la dreapta aceasta F și dreapta aceasta BC trebuie să fie paralele, pentru că formează unghiuri alterne interne congruente. Sper că ați înțeles rezolvarea acestei probleme. Vă mulțumesc că ați asistat. Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube, să dați like acestui videoclip și vă doresc să aveți o zi plăcută oriunde v-ați afla.